Cu prilejul împlinirii a 24 de ani de la primirea darului arhieriei, care a avut loc la Catedrala Sfântul Nicolae din Ghiula în data de 21 februarie 1999, preasfințitul părinte Sofronie, actualul episcop al Oradiei, a slujit astăzi în Catedrala Episcopală din Ungaria împreună cu preasfințitul părinte Siluan. În cuvântul de învățătură, ierarhul oaspete a vorbit despre Evanghelia acestei duminici, care ne arată criteriul după care va judeca Dumnezeu lumea la sfârșitul veacurilor. La finalul slujbei, ierarhul gazdă i-a oferit preasfințitului părinte Sofronie o icoană cu Maica Domnului Axionestin. La rândul său, episcopul Oradiei i-a dăruit preasfințitului părinte Siluan un engolpion. Cu multă bucurie duhovnicească, m-am întors la Jula, la sediul Episcopiei Ortodoxe Române din Ungaria, pentru a sluji împreună cu preasfințitul părinte episcop Siluan al Eparhiei Ortodoxe Române din Ungaria, în istorica biserică ce este catedrală acum a Episcopiei, Catedrala Sfânt Nicoară, unde în urmă cu 24 de ani am primit cerescul dar al arhieriei prin punerea mâinilor vrednicilor de pomenire, Teoctist Patriarhul României, Nicolae Mitropolitul Banatului, Ioan Episcopul Oradiei și alți ierarhi ai Sfântului Sinod al Bisericii noastre Ortodoxe Române. Zi binecuvântată și de mare bucurie duhovnicească am avut astăzi aici la Catedrala Episcopală Ortodoxă Sfântul Ierarh Nicolae din Jula, unde împreună cu noi a revenit pentru slujire preasfințitul părinte Sofronie, episcopul Oradiei, care vreme de 8 ani a arhipăstorit pe românii ortodoxi din Ungaria și care în această catedrală, în urmă cu 24 de ani, a primit marele și cerescul dar al arhieriei și după ce s-a nevoit îndeajuns și a așezat, așa cum se cuvine, toate cele ce constituie Episcopia Ortodoxă Română din Ungaria, îndeplinind un vis mai vechi al românilor din aceste părți, care după tratatul de pace de la Trianon au rămas dincolo de fruntarile țării, dar sub purtarea de grijă a unor erari români și și-au dorit foarte mult să aibă propriul lor arhiereu. Iată că în urmă cu 24 de ani, Bunul Dumnezeu le-a împlinit această cerere, iar preasfințitul părinte Sofronie aici în această catedrală, prin punerea mâinilor vrednicului de pomenire Patriarh Teoctist, a primit acest dar al arhieriei și a slujirii comunității ortodoxe românești din Ungaria pentru toate trebuințele spirituale, duhovnicești și sufletești, dar bineînțeles și pentru păstrarea identității naționale și culturale, care este foarte importantă pentru toți românii care trăiesc în aceste părți. Tot astăzi a fost săvârșit un parastas pentru Maria Drincec, mama preasfințitului părinte Sofronie, care a trecut la cele veșnice în ultima zi a anului trecut.